Salutare și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de Minecraft Pocket Edition. Astăzi o să începem o nouă lume de Minecraft Pocket Edition. Deja am intrat eu pe ea nu mai am intrat să văd că uneori mă spawnează pe o insulă care nu are nimica. Și aici m-a spawnat foarte bine. Uitați. Căluți! Aia nici nu am văzut. Uitați aici lângă pomul ăsta m-a spawnat. Ca să știți și eu eram pe aici. Mă uitam așa împrejur. Până să încarc mapa, noi hai să spargem lemn. Opa! Nu-i bai. Haideți să spargem copaci. Să ne facem și noi unelte și crafting table. Avem 40 de FPS-uri, 41, 44, 43. Și eu filmez cu un Motorola G3, dacă v-ați întrebat cu ce telefon filmez eu. Aici avem de-aia, o oaie, aici avem pădure. Ce-mi place mie pădurea, asta îmi place. Haideți să craftăm lemnul, facem un crafting table. Și nu știu unde să ne facem casă. Aș vrea undeva unde drept. Cred că pe aici pe undeva. S-ar putea să pun aici nisip pe împrejur la astea, pe unde am pus crafting table-ul. Și haideți să facem bețe. Ne facem prima dată un de asta și o de asta. Un târnacop și o sapă. Și trebuie să spargem piatră cu mai multă. Ca să facem unelte și să luăm fier. Fără târnacop de piatră nu avem cum să luăm fier. Opa, ce e acolo? Bă, ești nebun. Bă! Nu știu de unde avem apă. Să spun noi. What? Bă! Ce naiba? What the hell? Nu știu de ce nu să duce apa. În sfârșit. Băi, ne. Mă enervează piatra asta ciudată. Și eu vreau să găsesc piatră, nu o să irosesc pământul pe panorame. Bă, mă enervează. Hai să dăm luminositatea asta. Păi, ușor că până ne facem noi de-astea s-ar putea să și murim.
Avem 11. Trebuie să ne facem torți. Putem să ne facem un de-asta. Trebuie să mă duc să sparg de-astea. Nu contează ce de-asta. Și așa mi-mi place asta albul și celălalt. De la copacii ăștia, de aici. Da, cam repede să sparge cu sapa asta, nu știam până acum. What the fuck? Am dat. Ce mă? Ești nebun. Trebuie să facem aici. Punem tot. Din astea facem un turnăcop. Un topor, pardon. Și haideți să facem să spargem lemne. Și groapa asta cred că o astup. Că mă enervează aici. Și n-am chef de a scad acolo. Da. Haide să tăiem copaci. O să ne trebuiască mulți copaci. Hai să-l tăiem și pe ăsta, de ce nu? Mai spargem încă 3 copaci și încheiem episodul. Un copac de spart. Și să spargem unul mare ca să nu iau pe aia mici. Și am 32 de bucăți. Umăr. Da. Cam atât cu acest episod. Sperăm că v-a plăcut. Să nu uitați să apăsați butonul de like. La revedere!